Prietenii, eu sunt Vlad și bine v-am regăsit la un nou episod. Păi bine, de data aceasta o să facem un diss track. Bine știu, o să iau cântecul de la Shelly Visplan Munteanu Rap Battle și sper să vă placă. Da, nu este inventat de mine, doar o să facem și inventat de mine. Sper să vă placă, nu uitați să dați acolo un like, subscribe, share și să distribuiți acest videoclip și la alți oameni ca să-l vadă. Bine, hai să începem la treabă. Progresare canal. Hai ca să dau și o lovitură lucelară. Asta după ce o să îmi abonat la anul. Uite-l pe Shelly aici, frate, eu un vlogger cu vechime. Fac până la jumate pe YouTube, dar nu prea îl mai ține. Acum unul din relevant, vrei să dai de tot în gună. Să profit de vis, cumprat titana, da de tine. Frate, stă păruca mea, am nevoie de perie, că de-abia aminte că știi deja cât de rău e. Când ne apucăm de treabă, competiția se sperie, știe că descrie în gene ca la 11 septembrie. I'll be fucking you up. It's my impulse to studiat într-o cutie, era fake. De pe canele de pe tine, că nu-ți prea greu. Ca un moc în tine cu bunuță, după tine, că te învezi, poate zic. Însă, posec să-mi vreau la fel de bine, după zic să mă oprim, că ți-a venit până la asta spui. Asta e cu ea, suntem prea buni cu treaba noastră, nu știu de unde, că la sigur nu e original, că când stați din gură, frate, te comporți ca o fată, e că mă cred că am fost mai bine ca niciodată. Cam până aici, fraților, îl știu și sper că v-a plăcut acest videoclip sau pot să mai fac încă unul, un diss track, dar sunt cam emoționat deoarece sper să adunăm multe like-uri. Sper că tremur acum de frică. Bine, fraților, deci, da. Da, hai să mai căutăm ceva melodii. Bine, nu știu ce melodii sunt, dar nu. Știu. Melodii rap battle. Hai să-l vedem pe ăsta. Bun venit la Rap Battle. Astăzi Flash împotriva lui Spider-Man. Yeah. Insectă proastă nesimțită, Vino. Bă, nu știu ce e asta, dar bine, mi s-a descarcat telefonul. Bine, cam atât a fost acest episod. Nu uitați să ne dați acolo un like, share, subscribe și să distribuiți acest episod și la alți oameni sau vloggeri ca să-i vadă și poate îmi dau și ei un subscribe. Cam atât a fost cu acest episod. Eu vă zic la revedere și ne revedem data viitoare. Pa, pa, pa!